Ce facem acum? Că avem câte o legătură cu fiecare. Păi trebuie să legăm și să punem poate 2 linkuri între echipamente, da? Și atunci avem 2 componente. E ca și cum am trece de la un drum cu o bandă la drum cu 2 benzi. Da? Uite cum e acum să lucrează la centura București și se lărgește cu, să nu mai fie câte o bandă pe parte, să fie 2 benzi pe fiecare parte. Înseamnă că o să crească viteza? Nu. Înseamnă că o să poată să meargă mai mulți oameni, se crește throughput-ul, crește, nu știu cum să zic în română, throughput, crește capacitatea de cât poate să ducă drumul respectiv. Da? Lățimea de bandă, se spune în zona asta de networking. Și atunci înseamnă că o să meargă mai rapid, și înseamnă că poate să ducă mai mult. Ca și pe autostradă, dacă ai 2 benzi, poți să mergi cu 130, dacă mai pui încă o bandă și ai 3 benzi, nu o să mergi cu 360, o să mergi tot cu 130, doar că poate să ducă un volum mai mare de mașini drumul respectiv. Același lucru e valabil și în partea de infrastructură de rețea, e valabil și la nivel de servere. Un server poate să facă față la un anumit număr de cereri, la un anumit număr de useri. E bine, ca să putem să facem față la mai mulți useri, ce facem? Păi mai adăugăm încă un server. Google, când cineva scrie pe Google, nu știu, securitatea IT, să spunem, apasă Enter și intră pe site și vede acolo și apoi aplică pentru o discuție cu noi, pentru programul de specializare, ceea ce te invit să faci și tu. Ce se întâmplă? E un singur server în lumea asta care răspunde la cererea respectivă? Nu. Sunt mii, zeci de mii, poate sute de mii de servere care sunt distribuite geografic. Sunt servere în România, sunt servere în Germania, sunt servere în UK, în Anglia, în UK, mă rog, în Statele Unite, în Japonia și așa mai departe. Sunt servere peste tot în lume cu scopul de a servi area respectivă geografică și toate rulează același algoritm sau rulează același algoritm cu scopul de a ne oferi același rezultat. La fel și aici. Da? Din ce în ce mai multe echipamente interconectate bine, că dacă cade unul, se ocupă celelalte. Și asta este un mod prin care, da, să menții și să securizezi o rețea, pentru că elimini single point of failure cu parte de redundanță. Redundanță poate să însemne pur și simplu să ai 2 echipamente la fel, poate mulți dintre noi știu că avem 2 telefoane, de exemplu. Poate cineva are un calculator și un laptop. De ce? Redundanță. Da? Dacă se întâmplă ceva cu unul sau 2 mașini, se întâmplă ceva cu una, o iei pe cealaltă. Nu e plăcut, poate costă, dar asta e. Bun. Redundanța aici o să avem, deci regula 2 is 1, 1 is none, adică 0. La nivel tehnic se numește lag, link aggregation, sau pentru tehnologia Cisco este Ether channel, da? Între switch-uri în care pun mai multe legături, că dacă doar pun 2 legături, fiind STP-ul și STP-ul blocând buclele, una dintre ele o să cadă și o să folosească doar una singură. Dacă pun Ether channel, atunci o să folosească amândouă. Bun. Și la nivel de echipament, la nivel de routere sau de firewall-uri, și acolo am nevoie să pun redundanță și acolo se folosește, dacă nu folosesc echipamente Cisco, dacă folosesc Fortinet-uri sau dacă folosesc checkpoint-uri sau altele, VRRP, da? VRRP care e un protocol de redundanță, și Virtual Routing Redundancy Protocol, dacă nu mă înșel, sau dacă folosesc Cisco, se pune HSRP. Da? Și atunci îmi permite inclusiv să folosesc redundanță sau cu protocoale un pic mai avansate, cum e GLBP-ul, pot și chiar să fac load balancing. Și asta e o discuție pentru altă dată, da? Care să-mi distribui traficul și să mă asigur că lucrurile sunt balansate și din punct de vedere al throughput-ului, care nu impactează atât de mult să fie sigure, ci impactează mai mult punctul 2 să meargă bine. Da.